Pentru care mă cunosc, vreau să le arăt o filmare pe unde ciobănesc eu, pe unde sunt, cu căței mei, oile care le păzesc, ele tontonel, cățelul meu de întors, așa. Și mic, petița, aia e broasca, Braica o cheamă, cățelușa din vara asta, și el e șoimic, șoimic, și aia e măsa, vișinia. În general pentru care mă cunosc de la Comarnic. Astăzi e chiar de ziua mea, e Sfântul Ioan și vreau să bag pe YouTube filmarea asta. Sunt fotocătură cu ele. Asta a fost porumb treierat. Mai găsește și ștuleți și foaie de asta. Au fost și pe 2 ani culeși și pe tot felul. Da. Hai, da, băi!